Dragi privitori, bine ați venit la cea de-a 50-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt eu, Ana Guț, profesor universitar și vă salut de aici din Chișinău. Astăzi este 24 septembrie 2024. Voi dedica această ediție pentru 3 subiecte importante. Primul se va numi cultul personalității și prezidențiale din Republica Moldova. Cel de-al doilea subiect îl voi dedica succeselor Ucrainei pe frontul din est împotriva Rusiei și cel de-al treilea subiect, desigur că vom vorbi care este starea de spirit în însăși Rusia, cea care a declanșat acest război terorist împotriva Ucrainei în secolul 21. Dragi privitori, Republica Moldova în ultimul timp nu mai este din festivaluri, concerte, întruniri de masă, manifestări culturale care sunt organizate de candidații pentru cursa prezidențială din Republica Moldova. Acest subiect ocupă toate paginile instituțiilor media din Republica Moldova. Noi trebuie să votăm și la referendum în aceeași zi, pe 20 octombrie. Și așa cum știți, eu v-am chemat să dați un vot pozitiv la acest referendum, să votați da și vă spun de ce. Este un vot nu doar pentru parcursul occidental al Republicii Moldova, dar este și un vot dat împotriva Rusiei. Anume, această interpretare mă motivează pe mine personal și ar trebui să vă motiveze pe dumneavoastră, cei care gândiți rațional și care ați făcut concluziile corecte în raport cu ceea ce se întâmplă în jurul nostru, dar și la nivel local, regional, internațional. Pentru că, după cum știți dumneavoastră, Rusia întotdeauna a dorit să destabilizeze situația din Republica Moldova, nu de azi, nu de ieri, nu de alaltă ieri, de când Republica Moldova și-a declarat independența și de fapt Rusia a fost cea care a împiedicat unirea Republicii Moldova cu România. De ce la acest referendum votați da, este un vot pentru, nu doar pentru includerea opțiunii de integrare europeană în Constituție, dar este și un vot dat împotriva Rusiei. Cel puțin eu îl interpretez și îl voi interpreta așa și vă invit pe dumneavoastră să votați da la referendum. Cât privește prezidențialele, știți că ele se vor desfășura în 2 tururi, vor avea loc 2 scrutine cumva. Primul tur în care s-au înscris mai mulți candidați, setul de candidați este foarte divers, desigur că marea majoritate a candidaților, marea majoritate am spus, nici nu mai știu cât sunt la număr, nu merită să fie luați în considerare pentru că sunt candidați care sunt susținuți de Moscova, sunt candidați pro-Kremlin, cei care sunt finanțați copios, și mă refer la candidații lui Șor de bani murdari, cei care au zburat și continuă să zboare la Moscova pentru a-și organiza tot felul de întruniri și așa mai departe, ăștia dați într-o parte, ăștia trebuie completamente ignorați, ei nici nu merită atenția dumneavoastră. Fără doar și poate, candidatul cu cele mai mari șanse în această cursă prezidențială, cel care pornește din start cu mari șanse, este Maia Sandu, actuala președintă a Republicii Moldova, care timp de 4 ani deja a condus Republica Moldova și este candidatul dotat cu ceva care le lipsește tuturor celorlalți candidați. Ce este acel ceva, acel vin încoace? Este ratingul și Maia Sandu și dragostea populară de care beneficiază Maia Sandu, dragostea de care nu beneficiază de niciun candidat din toți cei care s-au înscris în cursă. Pentru că, prin felul ei de a fi, statura mică, subțirică, frumușică, mereu a suscitat sentimente de milă, de complezență, de susținere, de dorința de a proteja și așa mai departe și asta a jucat desigur că în favoarea ei, dincolo de faptul că Maia Sandu a fost foarte talentat, lansată în viața politică, fiind sprijinită de, mai cu seamă de fundațiile germane, pentru că și până în ziua de astăzi, principal consilier al Maia Sandu este Martin Zig, este un tip care a prezidat Fundația Conrad Adenauer la București și care niciodată nu pierde ocazia în a se lăuda că de fapt el a făcut-o pe Maia Sandu președinte. Din păcate Maia Sandu a refuzat orice ajutor din partea consilierilor din România, nu și-a dorit consilieri din România și asta este o bilă neagră
pentru dânsa. Maia Sandu, după cum spuneam, beneficiază de dragostea poporului, are un rating foarte bun care îi va permite să ia cel de-al doilea mandat. Aceasta nu înseamnă că noi nu trebuie să venim cu critici împotriva Maia Sandu, pentru că un lider politic trebuie să fie salutat, aclamat, aplaudat pentru ceea ce face și trebuie să fie criticat pentru ceea ce nu face. Maia Sandu a mers recent la nord, la sud, în centru, a avut întâlniri, a făcut baie de mulțime. Din păcate a ținut niște discursuri identice și nu înțeleg de ce oamenii care se află în jurul Maiei Sandu au supus-o unei astfel de situații jenante. A pronunțat același discurs și la Cahul și la Soroca și undeva la Chișinău, Ialoveni, pe unde a mai fost ea. Și m-a mirat foarte mult pentru că un politician trebuie să stea nu doar cu ochii în hârtie, ci trebuie să spună oamenilor, în afară de frazele clișee pe care le-a învățat în fața oglinzii, pentru că așa părea că a învățat aceste fraze clișee în fața oglinzii, să le spun, să-și localizeze discursul, adică celor de la Cahul să li se adreseze de o manieră mult mai caldă și să le vorbească despre ceva la care țin toți cahulenii. Nu mai zic de cei din Soroca, sorocenii, Nistru este aproape. Din păcate, Maiei Sandu îi lipsesc aceste talente oratorice și, dincolo de talentele oratorice, Maiei Sandu îi lipsesc, în primul rând, îi lipsește curajul. I-a lipsit, pe parcursul la 4 ani de zile, curajul în a lua decizii extrem de importante pentru Republica Moldova. Deci nu pot să spun că Maia Sandu este un președinte curajos. Din câte știu, atunci când a semnat cererea de solicitare, de obținerea statutului de stat candidat pentru aderare la Uniunea Europeană, Maia Sandu a semnat acea cerere sub presiunea Berlinului, Bucureștiului și a Bruxellesului. Deci era frică de Rusia în primul rând, de Rusia lui Putin. Noi nu știm ce înțelegere a avut Maia Sandu cu Cozac atunci când Cozac a fost la Chișinău, dar toate aceste comportamente, mănușile albe pe care a preferat să le îmbrace, să și le pună atunci când este vorba de relațiile cu Rusia, desigur că acest fapt ne induce la concluzia că Maia Sandu este reticentă vis-a-vis de Rusia. Maia Sandu, ca lider politic, ca președinte al Republicii Moldova, trebuia să facă în așa fel încât să-i convingă pe toți ortacii săi de partid că e nevoie să ieșim din CSI. Lucrul ăsta nu s-a făcut. Ce se aude cu CSI-ul? Au fost denunțate niște acorduri, încă ceva și cu asta totul s-a terminat, dar noi continuăm să fim membri ai CSI-ului. Țările Baltice au introdus vize pentru cetățenii ruși. În genere au interzis intrarea cetățenilor ruși pe teritoriul Republicii Moldova. La noi se mai strecoară, vin banii pentru partidul lui Șor pe toate căile posibile și imposibile. Acești bani continuă să intre în Republica Moldova și să susțină toată rețeaua finanțată de Șor și în care sunt antrenați o mare parte din cetățenii Republicii Moldova. La ora actuală, Șor a devenit cel mai mare angajator în Republica Moldova. Ei acționează prin telefoane mobile, prin rețea, trimit SMS-uri, dau indicații și ordine cum să procedeze. Iată, mai ieri au făcut un protest în scoarul Catedralii Centrale din Chișinău împotriva Uniunii Europene și protestează că la noi e libertatea de exprimare, așa cum spune Maia Sandu. Deci la noi este libertatea de exprimare, fiecare are dreptul să-și spună opinia. Dragă Maia Sandu, stimați membrii PAS care dețineți majoritatea și în Parlament și sunteți în fruntea guvernului, decideți absolut tot în Republica Moldova, între libertatea de exprimare și securitatea Republicii Moldova, mai ales securitatea cetățenilor Republicii Moldova, noi alegem securitatea noastră. Trebuia de mult să fie adoptată o lege anti-doctrină putinistă, anti-rașism, anti-doctrină kremlineză și în baza acestei legi, nu doar partidele respective să fie interzise, să fie interzis discursul public și politic, să fie penalizat un astfel de discurs, trebuia să faceți ceea ce a făcut Ucraina. Asta n-a făcut Maia Sandu. N-am ieșit din CSI, n-am incitat la adoptarea unei legi antirașism imediat cum a fost declanșată războiul. Ce s-a mai întâmplat?
Hai să revenim. Ce face Biserica Ortodoxă Rusă în Republica Moldova? Popii din Republica Moldova, cei care se închină și care depind de Biserica Patriarhia Moscovei, se duc în pelerinaj la Moscova, beau bere și primesc indicații ce să facă în ajunul campaniei electorale. Deci și se plânge, și Maia Sandu, și Grosu, și Recean se plâng că noi avem război hibrid în Republica Moldova și că Rusia întețește atacurile împotriva parcursului nostru european și vrea să creeze haos. Dar noi ce facem? Mai bine zis, voi ce faceți, dragi guvernanți? Ce faceți dumneavoastră pentru a combate acest război hibrid? Ați creat un centru pe nume Patriot. Așa și n-am înțeles ce face acest Patriot. Ce face acest Patriot? Care sunt rezultatele? Sau ce face? Mă uit, apar pe Facebook tot felul de pagini și, de exemplu, o pagină. Fake-urile răspândite de Irina Vlah. Sau fake-urile răspândite de Vasile Bolea. Spuneți-mi, vă rog, pe cine interesează fake-urile răspândite de Irina Vlah și de Vasile Bolea? Eu cred că doar oamenii fără discernământ pot să asculte astfel de personaje, dincolo de votul etnic, găgăuzii, cei mai sunt pe acolo, care nu înțeleg pe ce lume trăiesc. Ăștia da, o să-i asculte și o să-i voteze, cei care primesc bani. Dar ocupați-vă, vă rog, și uitați-vă sub nasul vostru, uitați-vă că sunteți încercuiți, înconjurați de oameni care lucrează, activează în instituțiile statului și sunt cei care susțin Rusia, care n-au spus un cuvânt împotriva războiului de agresiune a Rusiei în Ucraina și oamenii ăștia lucrează în structurile statului. Cum se ajunge la așa ceva? Recent, publicația Podul a publicat un articol despre o tipă care se ocupă de securitatea cibernetică. Și tipa aia, nu mai știu cum o cheamă, va să zică, a activat în Rusia și e o mare susținătoare a Rusiei și mai nu știu ce și promovează narațiunea rusească în spațiul public, pe rețelele de socializare. Păi Dumnezeu îți dă, dar în pungă nu-ți spune. Milioanele vin din UE, dar ele vin ca să fie utilizate de o manieră corectă, cu atât mai mult că aceste milioane merg foarte mult pentru instituțiile media, pentru ONG-uri și nu este suficient ca Watchdog sau alte ONG-uri care au bugete fabuloase să meargă în teritoriu și să spună, uite că integrarea europeană e bună, haideți să votați da la referendum. Ei trebuie să-și rupă călcâile pentru a denunța orice tentativă de a face propagandă sau chiar și aceeași lege antirașism, nu știu de ce nu a prins aici în Republica Moldova, nu a luat foc această inițiativă și după aia guvernanții se plâng că avem război hibrid. Da, îl vom avea în continuare atâta timp cât nu veți avea curaj pentru a lua măsurile respective pentru a vă proteja de acești trădători de patrie și nu ai păstra undeva în colț acolo pe Șor și pe toți acoliții lor ca să vă fie ușor la alegeri, fiindcă este foarte ușor la alegeri să spui că uite, vin ăștia a lui Șor, dar eu sunt pentru integrarea europeană. Deci revenim la cultul personalității. Peste tot unde a mers Maia Sandu, în sud, în centru și la nord, se scanda, Maia Sandu avea o tipă, o doamnă care modera aceste manifestații. Erau niște manifestații trase la indigo și, sincer, chiar așa de puțină fantezie să aveți. Și a ieșit sportiva Anastasia Nichita la Soroca și a citit de pe foaie, a zis că Maia Sandu este viitorul nostru. Uite aici, de fapt, cultul personalității Maia Sandu de mult a apărut, de mult a luat naștere, este semuită cu icoană, cu salvatoarea nației și așa mai departe, cea mai bună, cea mai nu știu cum, Nata Albot a mers cu ea în pădure, a făcut un film de o oră și jumătate. Eu nici nu îndrăznesc să mă gândesc cât a costat acest film, pentru că Nata Albot nu vine degeaba în spațiul public să-i facă pentru cineva, să facă un film documentar. Bani sunt, Europa este generoasă. În fine, acum va fi festivalul Bostaniade, a fost festivalul Pădurii, nu știu ce, din festival în festival. Și Maia Sandu atât de drăguță și atât de frumoasă și modestă și reușește peste tot. Deci, cultul personalității este foarte periculos pentru că
dragi privitori, nu un politician, nu un lider politic este viitorul dumneavoastră. Niciodată n-a fost și niciodată nu va fi. Un lider politic, un politician este servul dumneavoastră, este omul care trebuie să fie în serviciul dumneavoastră și să se preocupe de securitatea dumneavoastră, de bunăstarea dumneavoastră, să aibă gândire de stat, să vă spună adevăruri și nu minciuni, pentru că misiunea unui politician este și una educativă. Un politician trebuie să-și educe electorii, nu neapărat să le spună ceea ce vor să audă, ci să le spună ceea ce trebuie să facă un politician, pentru ca cetățenii din țara sa, din statul său pe care îl conduce, să trăiască mai bine și să-i orienteze. Dacă acești cetățeni au o disonanță cognitivă și nu pot să ajungă la ideea necesității unirii Republicii Moldova cu România, tu, dragă Maia Sandu, trebuia să faci acest lucru. Pentru că atunci când ieși în fața oamenilor și spui că tu ai stabilit 3 obiective naționale și aceste obiective naționale sunt scrise cu furcă pe apă pentru că tu, președinta Republicii Moldova, în conformitate cu a noastră Constituție, nu ai astfel de atribuții, dar tu le formulezi și spui că vei majora pensia. Uitați-vă ce pensia minimă 3,500 de lei pentru cetățenii care vor avea 40 de ani lucrați, vor cumula acest termen. Vai, asta până în 2000 nu știu cât. Sau un salariu mediu pe economie de 25.000 de lei, ceva de genul ăsta, până în 2030. Dragă Maia Sandu, unde vei fi dumneata în 2030? Dumneata nu vei mai fi aici. Nu vei mai fi președinte. Dar te-ai întrebat cine va fi președinte după dumneata? Și uite, am venit și încet, logic, rațional, am venit și la chestiunea cu cine votăm în primul tur. Pentru că nu avem cum să o batem pe Maia Sandu în turul 2, a avut grijă să-și elimine toți concurenții, oamenii de valoare care poate au încercat să fie în preajma sa, i-a eliminat pe toți, a rămas ea singură, așa că ea câștigă turul 2. Dar în turul 1, cei care veți merge la alegeri, eu, profesorul Ana Guțu, vă invit să votați cu, atenție, Tudor Ulianovski. De ce Tudor Ulianovski? Pentru că dumneavoastră, cei care continuați să credeți că Republica Moldova mai are un viitor ca stat independent, trebuie să vă gândiți ce se va întâmpla după 2028. Iar după 2028, dacă nu va crește un contracandidat al Maiei Sandu, demn, talentat, pro-occidental, cu experiență, capabil să ducă mai departe acest teritoriu, noi vom intra într-o zonă de incertitudine și gri. Noi sucumbăm sub influența Rusiei. De aceea, eu vă invit să votați pe Tudor Ulianovski, pe care îl cunosc pe Tudor Ulianovski, fost ministru de externe. Eu, în 2013, fiind în Parlament și într-o coaliție pro-europeană, l-am propus pe Tudor Ulianovski la funcție de viceministru de externe și a fost marea descoperire, de fapt, a celor de la Ministerul de Externe că există o persoană capacitată, foarte bine plasată acolo unde era, cunoaște limbi străine, foarte talentat, un bun diplomat, după care el a devenit și ministru de externe. Deci, soția sa a susținut teza la Sorbona, am avut onoarea să-i fiu membru în juriul științific la Paris, la Sorbona, a susținut teza pe subiect de drept constituțional în Europa Centrală și Orientală. Sunt 2 tineri, ambii sunt 2 diplomați foarte talentați, au 3 fete, au servit 17 ani în sistemul diplomatic al Republicii Moldova, după care au fost dați afară de oamenii buni care au venit în Republica Moldova și care au spus că vor curge râuri de miere pe străzile Republicii Moldova. Iată de ce vă invit ca în primul tur să-i dați o șansă, un vot de încredere lui Tudor Ulianovski, pentru ca Tudor să poată să crească mai departe până în 2028, dar poate chiar și la parlamentarele de anul viitor, și să ajungă un lider
politic aici în Republica Moldova. Eu rămân pe pozițiile mele. Eu cred că unica șansă pentru Republica Moldova este unirea Republicii Moldova cu România urgent până în frontiera controlată pe Nistru. Nu există alte posibilități pentru noi cei care mai suntem pe aici, care încă n-am luat drumul pribegiei și nu am plecat sau nu am demenajat completamente de aici din Republica Moldova. În același timp, nu vă faceți idol din oameni politici. Fanatismul și cultul personalității sunt foarte periculoase atunci când luați niște decizii. Nimeni nu este perfect, toți au neajunsuri și așa mai departe. Criticile pe care le aduc Maie Sandu sunt critici absolut obiective. De exemplu, în toate discursurile dumneaei pe care le-a ținut la sud, la centru și la nord, ea vorbește despre Moldova. Dragă Maie Sandu, denumirea corectă a statului este Republica Moldova. Moldova este o regiune în România și la fiecare pas ea utilizează moldovenii, noi moldovenii, dumneavoastră moldovenii, noi moldovenii. Deci, din câte înțeleg, Maia Sandu are o sarcină foarte, foarte clară să promoveze identitatea moldovenească și aceasta probabil că este angajamentul pe care și l-a luat în fața instituțiilor europene, pentru că instituțiile europene nu o singură dată ne-au întrebat pe noi care este identitatea voastră, voi nu aveți identitate. Și uite că Maia Sandu s-a angajat și pe acest drum. Nu mai zic de atitudinea față de biserica rusească, da? Popii ăștia s-au dus, s-au plimbat, au venit, toată lumea se indignează, instituțiile media pro-occidentale și pro-putere, vai, ce au făcut popii și așa mai departe, dar Maia Sandu zice, vai, nu este corect, noi nu vom interzice biserica rusească. Păi, dragă Maia Sandu, trebuia să o interziceți, de mult trebuia să o interziceți, pentru că fără o decizie politică nu faceți absolut nimic. Deci, n-ați ieșit din CSI, n-ați interzis biserica rusă, ați eliminat din spațiul public discursul unionist, nu v-ați raliat sancțiunilor împotriva Rusiei, sancțiunilor internaționale și din cauza aceasta, aceste decizii care erau extrem de importante, de fapt, meritați toată critica mea personală și critica noastră pentru că sunt greșeli pentru care vor plăti cetățenii Republicii Moldova. Și încă o dată repet, nu Maia Sandu este viitorul dumneavoastră, dragi cetățeni. Viitorul dumneavoastră sunteți dumneavoastră și familiile dumneavoastră. Așa cum vă veți așterne, așa veți dormi. Dacă aveți posibilitatea să vă îmbunătățiți viața printr-o ofertă de lucru mai bună, printr-o demenajare mai bună spre alte orizonturi, eu vă invit să o faceți și vă spun de ce. Pentru că aici, în Republica Moldova, pentru mulți ani înainte, nimic nu se va schimba. Este concluzia la care am ajuns nu azi și nu ieri, ci mult mai înainte. Cei tineri care își leagă speranțele de Republica Moldova greșesc amarnic, lor le este bine doar dacă sunt prin ONG-uri și ocupă funcții de responsabilitate în agenții și instituțiile statului unde salariile sunt decente. În afara acestor instituții, la privat, e greu să pui un business pe picioare, îți vin ăștia și te controlează de 100 de ori pe săptămână până te distrug, deci nu există investiții pentru că Republica Moldova nu e membră NATO, Republica Moldova va trebui să facă niște reforme foarte, foarte grele și aceste reforme nu vor duce imediat la integrarea europeană. Deci viitorul scris cu furca pe apă, care constă în integrarea europeană a Republicii Moldova, nu va aduce nici mâine, nici poimâine bunăstarea mult dorită. De aceea, eu consider că dacă aveți posibilitatea să vă îmbunătățiți viața dumneavoastră și sunteți la răscrucea lor unor decizii, vă invit să le luați și să vă urmați calea. Viitorul nu sunt politicienii și liderii politici. Viitorul sunteți dumneavoastră și deciziile pe care le veți lua. Concentrați-vă pe interesele dumneavoastră personale, ale familiilor dumneavoastră și sacrificiile la care vă cheamă politicienii, credeți-mă, nu trebuie să răspundeți la ele. Nu trebuie. Noi ne-am sacrificat în Uniunea Sovietică, părinții noștri s-au sacrificat în Uniunea Sovietică. La ce ne-a dat asta? Nu ne-a dat nimic. De aceea, fiecare trebuie, din punctul ăsta de vedere, sunt pe partea liberalismului economic, libertății individuale.
Fiecare trebuie să se gândească la binele și la fericirea lui și mai puțin să conteze pe ceea ce îi vor oferi politicienii. Pentru că, dincolo de faptul că Maia Sandu a rămas cam să bată pasul pe loc, a permis ca în guvernul său să acceadă oameni corupți, oameni care, ia uitați-vă, au somat-o să semneze un decret pentru a stabili relații diplomatice cu statul insular Kiribati. Statul insular Kiribati se află în Oceania, dincolo, pe celălalt capăt al globului pământesc și este faimos prin faptul că este un stat offshore, ceea ce înseamnă că având pașaport diplomatic poți să duci bani cu sacul în Kiribati, să-i depui în bancă, să nu declare acești bani, de unde vin, de unde ai furat, ce ai făcut cu ei. Kiribati este fericit să-i păstreze. Un stat insular, 21 de insule, 130.000 de cetățeni, cu un habitat semi-tribal. Iată că Maia Sandu a semnat un astfel de decret. Eu nu înțeleg de ce face ea lucrurile astea, fie că Maia Sandu conștient le face, fie că este manipulată enorm de tot anturajul său. Pentru că așa ceva n-a făcut nici Plahotniuc. Plahotniuc și-a deschis ambasadă în Emiratele Arabe, ci că și-ar fi scos activele încolo, dar uite că Maia Sandu l-a trecut. Ea își dorește relații diplomatice cu statul insular Kiribati. Mă scuzați, astfel de acțiuni denotă faptul că Maia Sandu fie este o naivă, fie este o persoană absolut nepregătită și cei care o înconjoară cu adevărat o manipulează. Sau poate că ea într-adevăr își dă seama ce face și are tot interesul să o facă. În așa caz nu există nicio deosebire nici între ea și Plahotniuc și Filat și alții care au folosit Republica Moldova pentru a fura de aici cât mai mult, pentru a-și acumula averi și după asta să-și ducă viața liniștită pe undeva în alte părți. Trecem la cel de-al doilea subiect. Cel de-al doilea subiect este legat de războiul din preajma noastră. Dragi privitori, Ucraina în ultimele săptămâni, mai ales începând cu 6 august, atunci când a făcut incursiunea în Kursk, a obținut anumite succese pe frontul din est, pe lângă faptul că Ucraina continuă să mențină controlul regiunii Kursk, unde rușii au încercat o contraofensivă, dar au eșuat. Ucraina, grație invenției sale, care este racheta balistică Palyanița, așa corect se pronunță, Palyanița, această rachetă balistică este de producție ucraineană 100% și este utilizată în țintirea unor puncte strategice pe teritoriul Rusiei. Recent, în regiunea Tver, au fost afectate două mari depozite de muniții rusești, unul de la Toropets, un depozit foarte, foarte mare, unde se păstrau 35.000 de tone de muniții, inclusiv rachete, inclusiv obuze și așa mai departe. Un depozit pe care fostul ministru al apărării ruse, Șoigu, l-a dat în exploatare în 2018, a mers acolo, a tăiat panglica, a spus că este extrem de bine păzit acel depozit, cu 3 metri lățime de beton, 3 metri lățimea betonului care îl protejează și poate să reziste chiar și la lovituri nucleare și așa mai departe. Uite că Palyanița ucrainească a ajuns la acest depozit și circa 75-80% din tot armamentul care se păstra acolo a fost distrus. Apoi, ucrainenii au ajuns cu dronele lor în aerodromuri, da, unde se aflau avioanele de luptă rusești, iar toată discuția de a permite Ucrainei să lovească în adâncul Rusiei ținte strategice, desigur că i-a alertat pe ruși, ei și-au retras avioanele, în mare parte avioanele militare, și le-au retras la o distanță mai mare de 300 de kilometri. Oricum, rușii nu pot să retragă la o distanță foarte mare aceste depozite și avioane, pentru că își pierde sensul. Le va veni foarte greu să ajungă ținte pe teritoriul Ucrainei. Între timp, rușii au mutat de pe linia frontului din Donetsk, Pokrovsk mai ales, da? Circa 40.000 de
soldați, au mutat la Kursk, dar asta nu i-a ajutat. Deci presiunea în regiunea Pokrovskului a scăzut, totuși rușii continuă să bombardeze Ucraina și bombardează mai cu seamă ținte civile. Zilnic este bombardat Harkovul, Kievul, alte teritorii din Ucraina. Să știți că sistemele de apărare antiaeriană a Ucrainei își fac datoria. Mai mulți miniștri ai apărării, ai Daniei, de exemplu, ai țărilor de jos și-au exprimat acordul ca armamentul pe care îl oferă ei sau ajutorul material bănesc pe care îl oferă pentru a procura arme, ei au spus că le permit Ucrainei să țintească pe teritoriul Rusiei în adânc atunci când este vorba de a distruge arsenale și depozite de armament de unde rușii se aprovizionează pentru a bombarda Ucraina. Zilele acestea la ONU, în Statele Unite ale Americii, are loc adunarea generală ONU, unde participă și Volodymyr Zelensky. El a avut întâlnire cu Biden și se va întâlni și cu Harris. Între timp, fiind acolo, a vizitat uzina de producere a obuzelor de calibru 155 mm din Pennsylvania. El a vorbit în fața angajaților și muncitorilor americani. Le-a mulțumit pentru faptul că confecționează aceste obuze și a reușit printr-un ping-pong discursional să se înhațe cu Trump. Trump a reacționat și el și feciorul, fiul lui Trump a reacționat spunând că Zelensky de fapt își dorește victoria lui Harris, victoria Kamalei Harris, ceea ce probabil că nu este adevărat. Zelensky a mers în SUA să-i prezinte lui Biden planul victoriei. Deci uitați-vă cum sună, planul victoriei. Ucraina vrea să iasă învingătoare din acest război, dar fără ajutorul occidental, desigur că nu va putea să o facă. Cu toate că Ucraina merge înainte, încăpățânat înainte și și-a dezvoltat industria de război, confecționează singură drone, confecționat racheta balistică Palianiția, cred că va merge și mai înainte, iar rușii, ce au făcut rușii, și ușor trecem la situația din Rusia și ceea ce face Kremlinul actualmente, probabil că relaționat cu tot acest discurs în jurul permisiunii pe care Ucraina o așteaptă din partea occidentalilor în a atinge ținte strategice în adâncul Rusiei, rușii au hotărât să testeze arma lor nucleară Sarmat Satan 2 și a vrut să facă un test nuclear și uitați-vă ce s-a întâmplat. Acest Sarmat a explodat în crater, deci n-a reușit să iasă la suprafață. De ce s-a întâmplat lucrul ăsta? Din cauza corupției. 5 ani de zile la Roscosmos a fost șef Rogozin, faimosul Rogozin care a fost și pe aici prin Republica Moldova, a venit pe timpul lui Dodon, așa e, ca un porc, un politician, dar care a intrat și în disgrația Kremlinului pentru că fiind la Roscosmos a furat foarte mult de acolo și toate indicațiile pe care le-a primit de la Putin pe atunci pe când era viu, să facă Sarmat, Satan, ce mai este acolo, de fapt nu s-a încununat cu succes pentru că ăsta a furat cât a putut. Acum a ajuns senator în Rusia, stă în Senat. În acest răstimp, când s-a întâmplat chestia cu sarmatul rusesc care a explodat în Siloz, experții militari încep să pună la îndoială capacitatea Rusiei în a răspunde nuclear la provocările Ucrainei, așa zic, provocările Ucrainei, zic ei provocările Occidentului. Propagandiștii ruși la canalele de televiziune ruse tot îndeamnă, trebuie să răspundem nuclear, trebuie să lansăm rachete, deja să ștergem tot de pe suprafața pământului și așa mai departe. Dar experții spun că este foarte probabil că Rusia, din cele 5.000 și vreo 300 de focoase nucleare pe care le are, este foarte probabil că acest arsenal să nu mai funcționeze la chiar 80%, pentru că, atenție, și pe timpul Uniunii Sovietice și deja pe timpul Rusiei, încoace mai recent, tot acest arsenal era deservit de inginerii ucraineni. Acum acești ingineri ucraineni
nu mai sunt acolo. Deci ucrainenii sunt la ei acasă și luptă pentru libertatea lor și pentru libertatea noastră. Legat de eventualele atacuri nucleare ale Rusiei, vreau să menționez un lucru foarte interesant. Știți că în Rusia, în acest an, a început un vast proces de naționalizare a businessurilor. Ce înseamnă? Un fel de rider care era popular în anii 90. De fapt, acest rider în Rusia niciodată nu s-a terminat. Există așa o companie, Wildberries, în Rusia, care a fost fondată la începutul anilor 2000 de o persoană, o femeie, originară din Ceceno-Ingușetia, deci ea este de acolo, Kim, pe nume Kim, care s-a căsătorit ulterior cu un rus, Bacalciuc, și acum Bacalciuc vrea să divorțeze de ea. Au intrat în proces de divorț și în cadrul acestui proces de divorț, în care soțul își revendică o bună parte din această companie, care este ultra mega mare, este o companie foarte mare de vânzări online. Trebuie să știți că soțul lui Kim a recurs la ajutorul lui Kadyrov, care și-a mobilizat ortacii și care a venit la Moscova și a intrat în sediul acestei companii cu forța, da? Și din cauza acestei forțări sau intrări forțate au murit două persoane originare din Cecenia, care erau bodyguards pe acolo, și oamenii lui Kadyrov au fost nevoiți să plece de acolo pentru că li s-a spus de la Kremlin că problema a fost deja soluționată și marea parte a activilor companiei Wildberries trece de partea uneia din grupările kremlineze, care acum deține întâietatea. Cu siguranță este vorba de gruparea lui Chemezov, iar Sergei Manturov va fi probabil viitorul prim-ministru în toamna acestui an și la Kremlin nu este exclus că se va începe transferul puterii către alte persoane, personaje. Noi suntem curioși ce se va întâmpla. În tot cazul, este bine să știți că dacă această grupare de pragmatici economici, cum o mai fi ea, a pus mâna pe compania Wildberries, ei doresc să facă din ea ceva de genul Alibaba, așa precum este Alibaba în China, adică o mega companie de vânzări, un marketplace digital. Acești oameni își doresc pacea. De aceea, tot mai mulți experți spun că în toamna acestui an rușii vor ieși la anumite discuții, nu este vorba de negocieri, dar discuții despre încetarea focului, pentru că oligarhii ruși care își mai păstrează banii, care au averi impresionante, ei nu mai vor război, ei vor să-și petreacă timpul liber pe Coasta de Azur și să circule, să meargă la shopping la Paris, la Londra și la Roma, dar nu la Moscova. Copiilor sunt peste hotare, au averi impresionante peste hotare, de aceea lucrul ăsta îi va împinge la discuții despre pace. În Rusia, între timp, lor nu le ajunge carne de tun, este vorba despre o posibilă mobilizare, dar Kremlinul nu se grăbește să semneze această mobilizare pentru că ea va fi nepopulară. Au mărit extrem de mult plata pentru mercenari, cei care se angajează în armată pentru a lupta pe frontul din Ucraina, se plătesc bani mari. Iar în Ucraina, pe frontul din Ucraina, ca să vă imaginați, dacă până în prezent mureau zilnic, timp de 24 de ore, 1200-1300 de ruși, acum mor până la 1500 de ruși. Deci carnea de tun mai este, ea vine, dar e pe terminate. Și Kremlinul a introdus recent mobilizarea electronică, deci la locul de trai celor care, bărbaților apți de luptă, li se vor expedia invitații de înrolare electronice și în baza de date rusească sunt vreo 19 milioane de potențial bărbați capabili să meargă
la război. Ideea Kremlinului este să nu emită un decret special de mobilizare, dar să trimită aceste invitații, aceste somări electronice și din 19 milioane se vor găsi vreo 700.000, pentru că asta este cifra pe care și-o propune Kremlinul, să mobilizeze 700.000 de bărbați, de soldați, de militari și vreo 700.000 cu siguranță că se vor găsi de 19 milioane. Cum se vor găsi? Foarte simplu, pentru că poporul rus trăiește și el într-un analfabetism funcțional și într-un fatalism care generează disonanță cognitivă. Adică, păi, nu avem ce face, trebuie să mergem, dacă ne-a chemat, vom merge. Această disonanță cognitivă, din păcate, este proprie și cetățenilor Republicii Moldova, pentru că cetățenii Republicii Moldova, din păcate, nu înțeleg că bunăstarea spre care tind ei, pacea, securitatea, starea de bine este posibil de obținut doar unindu-ne cu România. Ba mai mult, în ultimul timp, aud de la unii cetățeni care pun semnul egalității între integrarea europeană și unirea Republicii Moldova cu România. Am fost foarte mirată să aud o astfel de opinie. Deci, dragi cetățeni, nu este una și aceeași. În primul rând, integrarea europeană nu va fi nici mâine, nici poimâine. Este un proces foarte îndelungat și el va depinde de rezultatul războiului din regiune, despre care nimeni nu poate ști cum va fi acest rezultat. Iar unirea Republicii Moldova cu România depinde de noi toți, de dumneavoastră mai cu seamă, și ea trebuie revendicată. Unirea este calea firească a noastră către existența firească a noastră, pentru că noi încercăm să construim un stat, nu ne reușește, se nasc alte generații, se extaziază, încep să inventeze acest cult al personalității. Vai, ăla va fi ideal, ăla va fi un lider politic ideal, hai să vedem ce mai spune și el. Și tinerii au când să experimenteze, dar ceilalți oameni, cetățeni ai Republicii Moldova, care au deja o anumită vârstă, se gândesc, păi dar cât se poate să mai așteptăm și să mai experimentăm. Eu cred că toate aceste experiențe pot fi evitate și noi să realizăm cu dumneavoastră că cât mai rapid, să nu avem această disonanță cognitivă, că unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru, asta este adevărata acțiune, adevărata operă pe care trebuie să o realizăm, să contribuim și să o apropiem și ne convingem cât mai rapid că, de fapt, este unica noastră șansă. Restul sunt promisiuni, deșarte, care niciodată nu se vor realiza și rezultatul cărora deloc nu se compară cu ceea ce putem obține dacă ne unim cu țara, pentru ca noi, românii, să fim cu toții împreună.